Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Memeș, ca de obicei. Înainte de toate, vă reamintesc că sunteți minunați și puternici. Astăzi voi face o citire generală pentru fiecare semn în parte, pentru a vedea care este energia până la sfârșitul acestei săptămâni. Urmând ca ulterior să revin către voi cu zodiile la care încă lucrez. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu să lăsați deoparte. Nu am cum să țintesc cu mesajele, cu informațiile pentru fiecare dintre voi dedicat în parte, dacă nu vă știu și situațiile prin care treceți sau detalii despre viața voastră. Energia este generală. Noi aici discutăm despre energia din mentalul colectiv la care sunteți toți conectați. Câteodată veți rezona mai mult cu mesajele, alteori s-ar putea să nu. Asta nu înseamnă că informațiile nu sunt potrivite pentru cineva anume. Vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, pentru că v-ați abonat, pentru că sunteți aici ca de fiecare dată. Vă îmbrățișez cu drag și vă spun tare, tare, tare că îmi face o deosebită plăcere să vin de fiecare dată aici. Este pentru mine o pasiune, o chemare și o dorință foarte mare, dar foarte mare, să răspândesc bine în jurul meu și o fac atât cât pot eu. Iar celor care sunteți noi și ați venit aici pentru prima dată, vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like, să apreciați aceste clipuri dacă voi considerați că rezonați cu informațiile pe care le auziți aici. Asta mă ajută pe mine și este valabil pentru toată lumea care ascultă să pot răspândi mai departe clipul pentru cei care poate au nevoia de informație. Este în acest moment prezent cumva o luptă între condiția umană și condiția artificială, ca să spun așa, să nu mi se mai filtreze informațiile. Am certitudine și știu despre ce vorbesc. Așadar, dacă vreți să faceți un bine și dacă aveți nevoie de mesaje și considerați că un om vă ajută acolo când voi aveți o apăsare, este singurul lucru pe care îl puteți întoarce, un like și abonarea. În acest context pe YouTube nu știu pe alte platforme cum funcționează lucrurile, pentru că este singurul loc în care mă puteți găsi. Acum, înainte de a începe cu citirea de astăzi și de pregătirea zodiilor pentru luna mai, voiam să vă explic niște detalii tehnice, astfel încât să fie mai multă claritate pentru toată lumea, pentru că luna trecută am avut niște cărcotași care s-au trezit a fi experți sau care au fost tare nemulțumiți despre faptul că la o zodie anume vorbeam despre altă zodie anume și vă voi explica și de ce. Noi ne naștem, spre exemplu, cu soarele în Gemeni. Soarele nostru este în Gemeni. Soarele suntem noi, sufletul nostru, modalitatea în care noi ne vom manifesta în această viață, ce direcție vom avea. Gemenii reprezintă un arhetip, o sumedenie de calități, dar și de lucruri mai puțin fascinante pentru noi ca oameni, pe care le vom îmbrățișa, către care vom avea o predilecție. Însă, modalitatea în care gândim este dată de Mercur, cea prin care noi iubim sau felul în care noi iubim se regăsește sub arhetipul planetei Venus și așa mai departe. Noi suntem Gemeni și putem avea Mercur în Gemeni, putem avea Mercur în Taur sau putem avea Mercur în Rac, întrucât Mercur nu se regăsește niciodată pe cer la o distanță mai mare de 28 de grade de soare. Deci, tu poți fi cu soare în Gemeni, poți avea Venus în, să spunem, Leu și poți avea Mercur în Taur. Asta înseamnă că vei avea o atenție mai mare asupra lucrurilor practice, că vei gândi practic, că te vei orienta către simplitate, vei aborda poate lucrurile mai simplu, vei fi poate atras de confort, de calitatea lucrurilor, în fine, și așa mai departe. Când avem tranzite pe cer, avem planetele voastre natale și în afara astrogramei, da? Ca să vă explic așa să mă înțelegeți toți, avem tranzitele. Tu ai soarele în Gemeni natal, ai Mercur natal în Taur, dar în acest moment Mercur se regăsește în casa ta, să spunem a noua, în Berbec. Această arie din viața ta va fi cea activată de arhetipul Berbecului și de tranzitele planetare prin casa aceasta. Despre asta vorbesc, pentru că asta se va întâmpla acum. Harta ta de la naștere este cea pe care o aveai, modalitatea sau potențialul de manifestare cel mai mare în această viață, pe care evident că îl poți suprascrie, dar horoscopul și ce îți poate aduce luna pe care o descriu la nivel de predispoziție
implică aceste tranzite planetare care se regăsesc în fiecare an, se învârt, da, conform zodiacului. Și acum suntem pe sezon de Berbec și de Taur. Se vor muta pe arhetipul Taurului, marea lor majoritate. De aceea vorbesc și explic așa, pentru ca voi să mă înțelegeți și pentru că ăsta este felul meu de a fi. Dacă nu ne convine ceva, cum făceam pe vremuri la televizor, schimbăm canalul. Atunci cu cine ne certam? Noi în solitudine, între cei 4 pereți, în confortul casei noastre, nu? Acum, să vedem care sunt mesajele zilei. Am simțit nevoia să clarific, pentru că unii oameni pur și simplu atacă și atacă din ignoranță și din lipsă de răbdare și ne plângem toți zi de zi că lumea în care trăim este rea, că lumea în care trăim este plină de dezastre naturale și așa mai departe. Dar nimeni nu-și dă seama că noi le provocăm prin mentalul colectiv la care suntem toți conectați. Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Exprimă-ți frustrările acolo în privat și schimbă canalul. Este atât de simplu. Energia zilei, uite, ceva legat de destin, iese la suprafață din subconștientul nostru, pentru că avem luna aici și luna înseamnă psihicul, subconștientul, ceva emoțional. Ceva emoțional, o situație care s-a încălzit foarte tare. Vedeți că avem abur, avem zile ploioase, cum am avut și acum, și praful acesta ciudat cu care ne-am confruntat, o situație emoțională sau te apasă ceva atât de tare încât te frămânți. Ai grijă că te frămânți în mintea ta și este un tipar, este un fel al tău de a fi, modul în care te frămânți acum și o șansă. Vrei să știi dacă ai o șansă. Uite, avem luna și soarele. Toate lucrurile, absolut toate lucrurile care există au și bine și rău. Și bine și rău. Noi trăim în dualitate, în polaritate. Luna și soarele. O situație care, uite, ajunge să se înfrumusețeze. Poate unii dintre voi aveți provocări noaptea sau lucrați în schimburi de noapte și nu mai vreți. Vreți să scăpați, să vă schimbați serviciul. Să vedem. O șansă nouă pentru Berbec. Șansa destinului. Oh, ce frumos! Ia uite câte au ieșit. 3 de monede, faetonul și 6 de bâte. Pentru întreaga săptămână. Posibil să fie ceva la locul de muncă, un parteneriat, o vizită pe care o faci, niște oameni care îți vin în casă, tu care faci o excursie, un drum și te simți bine, un cadou pe care îl poți primi, un interviu la care poți merge, o discuție foarte pragmatică, foarte realistă cu partenerul de viață. Atenție aici că s-ar putea să fie ceva legat de orgoliu, cineva să nu vrea să stea de vorbă și cu toate astea, până la urma urmei, energia se va domoli și veți putea discuta. Pentru alții dintre voi, de-abia așteptați să scăpați dintr-o situație și aici energia vă spune că această săptămână este una benefică. Am scăpat și de Mercur retrograd. Suntem încă sub umbră, în perioada de umbră se spune corect, a acestei retrogradări, dar în curând ne vom simți mai liniștiți, pentru că Mercur va intra în Taur și Taurul vine cu liniște și cu simplitate. Pot fi niște bani care intră, pot fi niște cheltuieli, niște investiții pe care vrei să le faci, un credit pe care îl faci, poate fi achiziția de casă, poate fi o echipă aici de oameni care te ajută, o echipă de arhitecți, poate fi un proces de asemenea, pot fi contracte pe care să le semnezi. La nivel de relații este o săptămână de colaborare, o săptămână în care și tu și partenerul tău păreți a avea același drum, aceeași idee. O energie foarte bună. Asul de spade, un credit, o călătorie, o discuție care este favorabilă, un proiect pe care îl începi, o hotărâre pe care o iei și te avantajează extraordinar de mult. Te simți în primul rând mai odihnit, te simți cu mintea mai limpede. Ce victorie este aici, soarele!
Este o săptămână foarte bună pentru voi, dragii mei berbeci, să vă eliberați. Începând cu luna mai, oricum avem alte tranzite. Când mă gândesc și eu că lucrurile sunt mai ușoare, ele se complică. Alte tranzite care ne ajută, pentru că astrologia este un program, așa cum și tarotul este un program, care nu fac decât să ne ajute să ne decondiționăm noi la nivel mental. Să vedem. Ai un succes săptămâna asta, ai liniște, este o săptămână liniștită pentru tine și este ca și când a venit timpul să respiri și tu ușurat. Abandonat. Uite, o situație care înainte era abandonată, acolo unde tu aveai frustrări și supărări, acolo vine pentru tine șansa acum să le remediezi. Dacă aveai provocări financiare, le remediezi. Dacă nu vorbeai cu cineva, ai o șansă să vorbești. Dacă te apăsau diverse lucruri, aveai provocări cu timpul, vei găsi timp să rezolvi ce ai tu de rezolvat. Și ajutor, vei primi ajutor, nu vei fi abandonat. Săptămâna aceasta, vezi și prin acest 3 de monede, este o energie de colaborare. Vei primi ajutor de la cei din jurul tău, cât a mai rămas din ea, să faci lucrurile pe care le dorești tu, să îți duci la bun sfârșit planurile. Foarte bună energia. Uite, și mai luăm o carte așa. Primești niște vești din străinătate. Rac, ceva ce ți-ai dorit din trecutul tău sau lucruri care au legătură cu casa, credit pentru o casă sau vrei să faci ceva în casa ta sau pur și simplu, realmente, în viața ta și în casa ta, pentru sfârșitul acestei săptămâni și pentru următoarea perioadă va fi liniște. Dacă ți-ai abandonat tu responsabilitățile, dacă te-ai simțit cumva pus pe tușă de energia de până acum, te vei elibera din aceste lucruri. Poate ai legătură cu un rac, cu un leu, cu un capricorn, poate fi aici, dar este foarte predominant racul. Racul și leul sunt două arhetipuri cu care s-ar putea să ai interacțiuni și nu numai. Și Capricornul, poate zodiile de pământ, dar aceste 3 semne, rac, Capricorn și leu, sunt foarte puternice în energia acestei săptămâni pentru tine. Poate unii dintre voi aveți o epifanie, descoperiți o cauză a unui abandon sau de ce v-ați simțit singuri în ultima perioadă. Foarte bună energia pentru voi, vă doresc mult spor. Să vedem la Taur. Ce șansă vreți voi, ce vă aduce voi energia acestei săptămâni? Un 7 de spade întors, regele de bâte și cavalerul de spade. Cineva fuge de voi sau voi ați obosit și vreți să fugiți dintr-o situație. Ideea este că voi știți aici ce aveți de făcut. Ori aveți vreo apăsare, vă deranjează cineva foarte tare. Poate fi un vecin, poate fi, uite, și la voi ca și la berbec, poate aveți legătură cu berbecul, ce interesant. Unii dintre voi, nu este obligatoriu să aveți toți o legătură cu berbecul. Poate fi vorba aici despre faptul că vreți să fugiți de o responsabilitate sau că cineva fuge, nu vrea să stea de vorbă cu voi sau voi vreți să scăpați dintr-o situație care vă frământă foarte tare, vă ține captivi, vă ține pe loc. Aveți o șansă să ieșiți de aici, va trebui doar să vă activați voi voința sau poate v-ați simțit în ultima perioadă obosiți. Aici a fost procrastinare, a fost lasă că lucrurile pot merge și așa, poate fi și acest lucru, sau vreți să evoluați, să vă extindeți la nivel de afacere și se poate, sau la nivel de serviciu. Uite, asul de monede. O extindere, vine către voi o șansă, se întâmplă ceva și în relații și pe toate planurile. Este o energie foarte bună. Magicianul, descurci o situație, până la sfârșitul săptămânii descurci o situație care te apasă și te vei bucura. Este ceva concret, este ceva palpabil, pot fi și niște bani, poți recupera ceva, poți descoperi dacă cineva te-a mințit pentru niște bani. Și uite, lucrurile s-au mișcat încet. Poate până acum au fost provocări acolo, da? Lucrurile n-au mers atât de repede pe cât ți-ai dorit tu, dar situația se remediază. Poate fi vorba și despre ceva ce a fost în relația ta aici, destul de trist sau apăsător, frustrant și se rezolvă. Avem o veveriță, ca și la berbec a apărut aici luna.
secrete sau lucruri pe care nu le-ai înțeles. Nu înțeleg de ce anume se întâmplă ceva în viața mea. Este un moment să te decondiționezi, să ieși dintr-o poveste, pur și simplu. Să poate vrei să faci niște economii sau poate trebui să cheltui din rezervele proprii. Vei reuși să pui și banii aceia la loc. Poate veni o cerere, poate veni în sfârșit o concluzie. Aici pentru voi este o concluzie și uite echilibru. Se schimbă o situație și se echilibrează. Vei ieși din această stare de tristețe, de apatie. De apatie. Este o stare de apatie aici pe care o închei. De săptămâna viitoare te vei simți mai energizat, mai optimist. Vei simți că nimic nu-ți mai stă în cale. La voi s-a infiltrat aici o carte, Înaltul Preot, o garanție, ceva garanție. Poate fi vorba despre bani. 6 de bâte ca la berbec, Diavolul și Înalta Preoteasă. Voi aici vreți să faceți ceva și aveți niște dubii și aveți nevoie de o garanție. Până la sfârșitul săptămânii vă veți convinge de o situație unde voi aveți nevoie de garanții. Dacă merită să luptați pentru ceva anume, dacă merită să faceți un pas într-o direcție, în funcție de cum aveți voi situațiile acum. Vă este teamă cumva de un viitor necunoscut. Aici poate fi o victorie la locul de muncă, poate fi așteptarea unei promovări, poate fi așteptarea unei schimbări și vă tot întrebați, oare lucrurile se vor schimba sau vor fi mereu la fel? Este o schimbare. Diavolul este casa a 10-a din astrologie, iar voi aveți casa a 10-a în Pești, unde sunt Saturn și Marte acum. S-ar putea să fi lucrat foarte mult voi și de acum înainte să aveți cumva acces la o perioadă mai liniștită, să intrați într-o vacanță. Regele de monede, niște bani, vin către voi și vă simțiți mai bine, sunteți mai apreciați acasă. 3 de monede, parteneriat. Pentru toate semnele au ieșit cărțile acestea până acum, aproape 6 de bâte și 3 de monede. O colaborare, un parteneriat, o afacere, un bonus care poate veni pentru voi aici, la voi în casă, se liniștesc lucrurile, este ca și când cineva tace, nu se mai avântă să vă atace într-o oarecare măsură sau voi vă asumați o responsabilitate, faceți niște lucruri pe care le-ați amânat anterior, dar veți găsi prilejul, veți găsi momentul oportun să faceți chestia asta. Și Steaua, se așează o situație, se lămurește aici povestea voastră, veți avea o reușită. Unii dintre voi puteți face un drum care are legătură poate cu un credit, cu niște instituții bancare sau cu niște instituții care vă propun o colaborare. Pot fi noi parteneriate pentru voi aici. Și părinții, maturitatea sau cineva din viața voastră care vă face să vă simțiți sufocați. Poate fi faptul că nu aveți timp, monedele sunt timp și bani pentru copiii voștri și la sfârșit de săptămână vă hotărâți așa să petreceți mai mult timp cu ei și să încheideți telefonul, laptopul sau ce mai aveți voi de făcut și să spuneți stau doar cu familia mea. Sau poate fi vorba despre faptul că trebuie voi să vă maturizați cumva. Se poate repeta o situație acum în viața voastră de adult ca în copilăria voastră și trebuie să aveți un pic mai mult curaj pentru că este în regulă, aveți protecție în această direcție. Să mai vedem o carte. Elefantul, puterea, să fiți gentili, o situație se transformă. Veți găsi o modalitate foarte înțeleaptă să reușiți să faceți ceva ce v-ați propus în această săptămână. Poate fi vorba despre frați, surori, poate fi vorba despre cartier, despre comunitate, vă gândiți să vă mutați. Poate fi vorba despre o soluție pe care acum o găsiți sau cum să ieșiți dintr-o provocare pe care o aveți, dar veți rezolva. S-ar putea totuși să nu rezolvați atât de repede pe cât v-ați dori, însă este o reușită aici. Pentru Rac, Regina de bâte, 9 de monede, 3 de spade.
Aveți o reușită în planul financiar, iar alții dintre voi primiți niște complimente. Vă hotărâți pur și simplu să spuneți, ei, ăsta sunt și uite, de acum înainte nu mi mai pasă de ce crezi tu sau celălalt de lângă mine. Mai ales dacă sunteți singuri, este nevoie să vă schimbați puțin mentalitatea, să vă vedeți și voi mai puternici, mai stăpâni pe voi. Aici pot fi Capricornul și Leul ca semne implicate, dar și cineva din semnul Balanță. Nu este echilibru. Poate lipsit echilibrul la nivel financiar sau este o chestiune cu independența financiară. Aveți o durere, dar care vă afectează pe plan financiar într-o oarecare măsură. Puteți să știți totuși să faceți rost de bani chiar și de la voi din casă, dar aici pentru voi această șansă de vindecare este o șansă de vindecare la nivel de stimă de sine. Este ceva legat de microbiom și de stomac aici care se poate rezolva. Oh, ce frumos! Avem Regina de Cupe, iubire, avem Diavolul și 4 de Cupe. Simt că nu merit. Această săptămână este despre a vă schimba perspectiva, să întoarceți situațiile în favoarea voastră. Poate fi ceva la locul vostru de muncă, să vă fie refuzat, poate timp liber, spațiu să faceți ce vreți, o vacanță sau cineva acolo nu este în acord cu modalitatea voastră de a gândi în acest moment prezent, deși voi aveți dreptate, s-ar putea aici cineva totuși să manipuleze situația. Pe de altă parte, voi v-ați săturat, aveți un moment în care sunteți cumva într-un punct în care nu mai vreți să continuați, ceva anume. Și puteți să opriți lucrurile pe care nu le mai doriți. Pentru alții dintre voi este, am făcut cam ce am vrut în ultima perioadă și a venit timpul să fac și ceea ce trebuie. Veți găsi motivație să faceți și ceea ce trebuie, nu doar ceea ce vă place. Poate fi vorba aici despre respingerea cuiva care v-a derutat, dar pe care o veți putea integra, vindeca. Iubire necondiționată. Acord și pact. Este un ciclu. Dacă aveți o ceartă cu cineva acum în acest moment prezent sau dacă aveți o povară, un impediment, însemnarea unor contracte, până la urma urmei le veți rezolva. Nu trebuie să fiți optimiști. Veți rezolva. Veți continua ce vă doriți voi acolo să continuați. Uite, se închide. Este vorba despre atitudine și despre faptul că voi singuri veți rezolva. Trebuie doar să aveți un pic mai mult curaj. Voi sunteți în energia Reginei de Cupe și aici energia momentului prezent vă spune: fii ca regina de bâte, fii un pic mai curajos. Trebuie să ai mai multă forță, mai multă determinare și voință să vorbești despre lucrurile pe care le dorești, pentru că altfel îți scade stima de sine. Pot fi niște bani aici care vin. Poate fi o întârziere la plată, dar pot fi niște bani care vin. Trebuie să apăsați puțin acolo pe ceea ce vă trebuie. Uite, în energetic, este vorba despre gândurile voastre care blochează în acest moment o materializare, o soluție. Este o neînțelegere pe care o clarificați până la sfârșitul acestei săptămâni. Energia totuși vă ajută să clarificați o situație, dar o situație care v-a supărat un pic. Uite, o ofertă de muncă sau faptul că îmi ofer timp, că stăm de vorbă, înseamnă că și contez pentru tine. Poate fi vorba despre niște bani pe care îi primiți, poate fi vorba despre un serviciu, poate fi vorba despre liniște la locul de muncă. Toate aceste lucruri sunt posibile aici, prospectarea pieței sau niște posibili noi clienți care să apară acum dacă sunteți antreprenori. Cineva vă face o ofertă care vă ajută pe voi să vă simțiți mai bine și să vă recâștigați așa zâmbetul pe buze. Pentru Leu, să vedem ce schimbare apare aici. 4 de spade, 10 de monede, 5 de monede. Se va ține cont de părerea voastră. Veți reuși să scăpați de un dubiu, să scăpați de un sentiment tare neplăcut pe care l-ați avut până acum, că sunteți pe cont propriu. Veți fi înconjurați mai toți de oameni buni, veți fi înconjurați de oameni care chiar contează pentru voi și care vă ajută să vă ridicați puțin moralul.
Pentru voi vine aici o șansă, o posibilă colaborare sau gândurile cuiva, gândurile unor oameni buni care vă încurajează și vă ajută să nu vă mai simțiți la pământ, pentru că v-ați simțit lăsați pe din afară într-o oarecare măsură, voi singuri pe cont propriu. Sau ați simțit că pentru voi nu se întâmplă nimic bun. Până la sfârșitul săptămânii veți vedea că vă vin niște idei despre cum să schimbați ceea ce vă apasă. Uite, niște idei despre schimbare, 6 de spade, o soluție. Vă vin niște idei despre cum să faceți lucrurile să funcționeze pentru voi, o dorință sau cum să faceți lucrurile așa cum vă doriți voi sau să faceți și ca voi. Vedeți, cineva aici vă va da dreptate sau va recunoaște meritul vostru. Cineva aici vă dă dreptate sau pur și simplu o situație ajunge într-un punct final. O situație ajunge într-un punct final. Această săptămână pentru voi va fi despre confirmarea faptului că puteți. La nivel de relații s-ar putea să fie aici un abandon și nu știu, săptămâna asta să fie pur și simplu specială pentru voi și să spuneți, dacă tu crezi că eu te-am pierdut, află că de fapt tu m-ai pierdut pe mine. Este o energie foarte puternică în care voi vă repuneți în funcțiune așa, deveniți foarte puternici. Pentru alții dintre voi este un drum pe care îl faceți și tare vă bucură. Tare vă bucură. Pentru familie, despre familie. Pacifistul, mediatorul, omul care te ajută, te împaci cu cineva sau te liniștești, te îndepărtezi de un conflict, îți schimbi mentalitatea, pur și simplu e o hotărâre să te gândești la lucruri mai bune. La nivel de sănătate te hotărăști să faci o schimbare. Uite, se deblochează pentru tine aici situația. Dispare ghinionul ăsta, starea asta joasă și vei vedea că începând cu luna mai te vei simți mai bine. Chiar te vei simți mai bine. Se încheie un capitol aici care te-a bulversat total. Este cumva ca și când tu încetezi să mai spui despre tine ceva sau să mai menționezi o situație care te-a supărat anterior. Cartea. Niște lucruri ies la suprafață, uite, schimb filosofia despre viață sau ajung la urechile tale niște informații care îți dau aripi. Pur și simplu îți dau aripi. Te vei simți bine. Pot fi niște acte pe care le răsfoiești aici. Poate fi vorba despre o informație care ți apare în minte acum și vei spune, bun, și ce dacă? Trecutul e trecut. Așteaptă-te la lucruri neașteptate și element de foc, ca și voi. Deodată se întâmplă ceva frumos în viața voastră, deodată și neașteptat și are legătură cu planul vostru de viață aici. Pentru că a venit momentul, este ca și când ați avut o cheie de activare așa la nivel energetic pe care ați activat-o atunci când v-ați liniștit sau pentru a activa această stare de abundență, pentru că este o stare de abundență aici și de prosperitate. Abundența este interiorul nostru care este bine, noi când suntem bine cu noi înșine și se întâmplă ceva sau te împaci cu cineva. În sfârșit, cineva te ascultă. Pentru Fecioară, nouă de cupe, 3 de cupe și spânzuratul. Măi, aici voi vă bucurați că vă luați concediu unii dintre voi. Vă bucurați că se oprește activitatea. Este un fel de dolce far niente, așa. Este o bucurie care vine dintr-o stare emoțională de libertate. Poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este, dacă îmi schimb locul, îmi schimb norocul. S-ar putea să faceți un drum sau să fie nevoie să ieșiți undeva, să faceți o achiziție sau poate o ieșire din casă, să cumpărați niște lucruri, vă schimbă vouă starea. Pentru alții dintre voi, o bucurie. Ceva ce așteptați voi să se împlinească de mult timp se poate întâmpla în următoarea perioadă. Veți ieși dintr-un sacrificiu, ori trezitul de dimineață, ori ceva de genul ăsta. Nu știu, vă bucurați aici. Uite, 6 de cupe.
Ori pentru copii vă luați voi vacanță sau concediu pentru că intră și ei în vacanță, ori pur și simplu aveți parte de o bucurie, ceva ce v-ați tot dorit, ce v-ați tot dorit se poate întâmpla acum. 3 de bâte. Se întâmplă acum. Așteptați ceva. Ați aștepta foarte mult un eveniment sau ceva ce așteptați de foarte mult timp se materializează pur și simplu în următoarea perioadă. O excursie, o bucurie. Înaltul preot este oficial. Da, este o vacanță oficială pentru unii dintre voi, adică concediu semnat cu acte în regulă. Pentru alții dintre voi este o bucurie oficială, ceva oficial. Vă revedeți cu niște prieteni dragi din copilărie, mergeți în locurile natale și acest lucru vă bucură, vă întâlniți cu copiii voștri și acest lucru vă bucură și veți sta o perioadă, este o perioadă mai lunguță așa de timp aici, sau pur și simplu niște vești oficiale, starea voastră, filosofia voastră de viață se schimbă, dar este o perioadă foarte bună pentru voi la nivel emoțional. Luna plină, de ieri începând, uite, abundență, eliberare, vă eliberați de ceva și pauza asta vă face tare bine. Poate fi că așteptați niște vești oficiale pentru niște încercări, dar vă bucură, veștile astea au un rezultat bun, au un răspuns afirmativ pentru voi. Uite, și o închidere, se încheie ceva perfect. Perfect. O situație cristalină, o situație care devine foarte clară, este foarte clar, precum cristalul, că ceva aici bun pentru voi se întâmplă și în relațiile voastre puteți relua o discuție mai veche cu cineva, cineva vă poate vizita, cineva poate oficializa relația cu voi acum sau voi cu ei. Dacă au fost vremuri înainte mai precare, situații mai tensionate, vedeți, acum este o șansă. Voi veniți după o perioadă cumva stresantă și în următoarea perioadă vă bucurați, eliminați niște lucruri. Poate fi o stare de sănătate, vă puteți simți dintr-o dată mai bine și sensul vieții, niște conștientizări sau pur și simplu primiți o confirmare și căpătați voi mai multă claritate în următoarea perioadă despre noua voastră direcție în viață. Pentru alții dintre voi poate fi începutul unei relații, dar care are potențial să ducă către o căsătorie. Iar dacă vorbim despre serviciu aici, dacă situația nu prea merge bine, să știți că veți avea o altă oportunitate în curând la orizont. Există potențialul, evident, că dacă voi nu aplicați sau nu căutați un alt loc de muncă, nici el nu vine. Pentru balanță. 8 de bâte. Nu, a ieșit bine. Discuție și comunicare sau drumuri pe care le faceți. Regina de spade. Cu ochii pe rezultat. Voi sunteți cu ochii pe rezultat și v-ați hotărât să faceți curățenie. Sau aici sunt niște chestiuni juridice legale cu care voi aveți în acest moment o apăsare, o supărare, dar care se pot schimba. Ideea este că sub această șansă există o acțiune de-a voastră care trebuie făcută pentru ca voi să vă eliberați. Sunt niște vești noi care apar, niște vești oficiale sau poate vă apasă aici ceva legat de transport, de mașină pe care o puteți schimba, niște vizite la atelierul auto, serviciul auto, nu venea cuvântul. Pentru alții dintre voi este nevoia de a învăța să spuneți nu, pentru că faceți oamenilor cumva pe plac și este momentul să nu mai faceți acest lucru, iar pentru alții dintre voi aici este o soluție care nu va întârzia să apară. Judecata poate fi un proces, pot fi niște chestiuni legale, după cum am spus, sau poate fi șansa de a discuta cu cineva, de a clarifica o situație foarte apăsătoare. Uite, cu cineva care v-a tratat înainte urât sau este mâna de ajutor întinsă care este potrivită pentru ca voi să găsiți soluția optimă la problema pe care o aveți în acest moment prezent. Pentru alții dintre voi este discuția cu cineva, o discuție
care nu a avut loc la momentul potrivit și care a făcut mai mult rău, pentru că nu ați știut nici voi, nici persoana respectivă cu claritate ceva. Este în sfârșit o aliniere aici pentru unii dintre voi. Atenție de altfel și la cum șofați. Și aici avem din nou Regina de Spade. Puteți cunoaște pe cineva, să știți, unii dintre voi, și este foarte bine că se întâmplă sub elementul acesta al spadelor, pentru că va fi foarte clar pentru alții dintre voi. Este fie o împăcare, fie o decizie de a merge mai departe pe cont propriu, fie că vorbim despre parteneriate de afaceri, fie că vorbim despre relația în care vă aflați. Vă gândiți dacă mai merită sau nu. Ei, gândul acesta trebuie să nu fie emoțional, să vă gândiți realmente dacă nu cumva faceți un compromis sau să nu compromiteți nimic pentru un rezultat foarte bun. Să spuneți tot adevărul. Aici este foarte mult adevăr. Și aici este ursul. Fie vorbim despre o autoritate, fie vorbim despre un șef, un manager, fie voi sunteți aceștia. Și de asemenea veți primi un ajutor din partea cuiva foarte înțelept sau care are foarte multă putere într-o anume chestiune, iar pe de altă parte pentru voi aveți putere, să știți că veți avea soluții să ieșiți dintr-un impas. Iar la nivel de relație, așa, trebuie să vă gândiți dacă sunteți pe cont propriu ce se întâmplă, dacă sunteți într-o relație ce se întâmplă. Și aici avem Saturn, structură, maturitate, să vă gândiți foarte matur, pentru că în funcție de acțiunile din acest an, cam așa se va derula și următoarea perioadă în viața voastră, adică anii ce urmează vor fi turnați ca fundație acum. Ce veți construi în viitor va avea acest an ca fundație, se încheie o situație, puteți încheia o situație, puteți ieși dintr-un mare impas. Dragii mei scorpioni, ce aduce pentru voi următoarea perioadă? Regina de Spade, poate aveți legătură cu Balanța, Steaua și Judecata. Pentru voi este nevoie de minte limpede. Voi trebuie cumva să vă schimbați mentalitatea sau veți traversa o situație prin care o situație care nu este rea, nu, este pusă acolo cu un sens în calea voastră, care vă ajută să vă schimbați și viața. Regina de Spade aici vine pentru unii dintre voi cu un divorț care se finalizează, posibil cu o judecată, cu o concluzie pe care acum o trageți și sunteți și mulțumiți de rezultate. Pentru alții dintre voi vine cu o șansă de recuperare la nivel medical. Vine cu o împăcare. Uite, 3 de spade, vine cu o împăcare. Voi aici, în următoarea perioadă, pentru că începe și retrogradarea lui Pluton curând, în Vărsător, și ne întoarce iar așa puțin la vechile obiceiuri, să vă eliberați de vechile obiceiuri, să știți că voi puteți trăi o viață extraordinar de bună. Ați avut și luna plină, unde pare că ceva trebuie să se încheie sau voi v-ați dat seama de ceva anume și soluția sau gândul pe care îl aveți voi acum este ceea ce vă trebuie pentru o viață mai bună. Nebunul, să o luați de la început. Există un remediu, apare un remediu puternic la o provocare pe care o aveți sau aveți un început cu cineva, vă puteți împăca cu cineva, să știți, chiar și la nivel de relație, chiar și dacă ați fost divorțați sau unii dintre voi pur și simplu hotărâți să divorțați. Și aici avem moartea, transformarea, ceva care se încheie și trebuie să se încheie, fie modul în care gândiți, fie o boală, fie o situație anume, pentru că altceva mai bun este aici pentru voi și mai bun și mai frumos. Ce puternică este mereu energia la voi. O ceartă cu cineva, pur și simplu, vă lămuriți, veți fi foarte înțelepți sau vi se recomandă să fiți foarte înțelepți. Și aici avem, ce frumos, trifoiul, noroc. Lucruri care se întâmplă, întâlniri care se întâmplă, situații care se aranjează pentru voi foarte, foarte avantajos și care vă aduc foarte mult noroc în următoarea perioadă. Și luna, subconștientul, este o schimbare la nivel de subconștient aici pentru voi. Sau poate luna plină acum v-a ajutat, vedeți luna plină în Scorpion, să
Aveți curaj. Pentru voi este un act de curaj aici. Și în alta preoteasă să vorbiți. Să vorbiți. Cineva vine acum și vorbește cu voi sau vă împăcați, se clarifică o situație care v-a frământat mult timp. Poate fi și o terapie aici, să știți. Uite, care v-a tras înapoi. Și de acum înainte vă veți putea deplasa. Chiar și la nivel fizic, dar veți pășiți, voi realmente pășiți către o nouă etapă din viața voastră. Una care este foarte benefică și va aduce noroc. Pentru săgetător, să vedem cu ce șanse vine această perioadă. Oh, ce frumos! O situație care se transformă, puteți primi un cadou sau vă gândiți, oare primesc un cadou, nu primesc un cadou, oare cineva mă place, oare cineva nu mă place, oare mă împac, oare nu mă împac, oare plec la un drum, oare nu plec la un drum. Asta e luna în balanță aici. Următoarea perioadă s-ar putea să vă prindă așa puțin nehotărâți, dar lucrurile se clarifică până la urma urmei. Este vorba aici despre disciplină. Este vorba despre faptul că s-ar putea să aveți voi idei contradictorii despre ceva anume. Pentru alții dintre voi, atenție că vă îndoiți de șansa voastră, vă îndoiți că puteți să faceți ceva. 10 de bâte. Pare a fi o situație de la locul de muncă și vă întrebați cât mai durează sau o situație care vă apasă acum, poate traversați o perioadă mai solicitantă pentru voi la toate nivelurile și atunci cumva vă gândiți sau vă întrebați cât mai durează pentru că sunteți stresați. 3 de cupe, foarte puțin, uite, vă veți bucura. Sau vreți să mergeți la un eveniment și nu știți cum o să fie, aveți îndoieli, vreți să faceți un drum, o vacanță, dar aveți îndoieli. Sau vă gândiți pur și simplu la nivel financiar, oare o să reușesc, oare nu o să reușesc? 8 de cupe, veți lua totuși o hotărâre. Deci pentru voi următoarea perioadă este despre întrebări pe care le aveți și răspunsurile la aceste întrebări care nu vor întârzia să apară și uite roata destinului, fix cartea voastră. Șansa. Voi sunteți într-o poziție acum în care vă întrebați ce să faceți și cum acționați, iar pentru voi vine energia momentului prezent și vă spune cu cât ești mai relaxat, cu atât mai bine îți va fi. Deci următoarea perioadă ar trebui să vă fie una pe suflet, de suflet, să vă relaxați, să vă gândiți la lucrurile frumoase, pentru că aici cineva vă este alături. Pot fi mici provocări la nivel de relație, să vă întrebați dacă partenerul mai este acolo implicat 100% sau vrea să stea sau vrea să plece. Liniștiți-vă pentru că cu cât sunteți mai optimiști, cu atât mai bune vor fi lucrurile sau mai favorabile vouă. Avem aici Gaia, o chestie de pământ, legată de pământ. Trebuie să gândiți simplu, să luați lucrurile foarte simplu în următoarea perioadă și uite, parteneriat. Lucrurile sunt mai simple, posibil să aveți voi așa o perioadă mai încărcată în aceste zile și să fiți cumva neîncrezători. Pur și simplu, cred că este mai degrabă din cauză de oboseală. Sau poate partenerul vostru nu vă înțelege, vreți să faceți niște lucruri și partenerul nu vă înțelege. Dar roata destinului rezolvă aici problema. Uite, comunicarea rezolvă problema, înțelegerea rezolvă problema. S-ar putea, exact cum am spus, să aveți niște provocări sau niște sentimente contradictorii în deciziile pe care vreți să le luați, însă veți vedea că dacă voi alegeți ceva sau vă simțiți blocați, nu puteți faceți ceva, este pentru că așa trebuie să fie mai bine pentru voi. Și aici avem încredere, să nu vă dați bătuți și să fiți optimiști, să gândiți pozitiv pentru că veți avea parte de niște schimbări foarte favorabile. Deci pentru voi este cu îngrijorare și îndoială. Încercați să vă bucurați, să fiți mai bucuroși, mai optimiști pentru că veți rezolva mult mai repede situațiile. Veți avea și un început, ceva aici se naște, există o noutate, există o soluție pentru apăsările pe care le aveți voi acum. La nivel medical s-ar putea să fiți obosiți sau să aveți provocări cu sănătatea, dar veți vedea că lucrurile și acolo se ameliorează și că nu va fi totul
poate dezastruos cum vă gândiți voi acum. Se transformă pentru voi ghinionul în noroc în următoarele zile și veți respira așa ușurați. Vă relaxați. Pentru Capricorn, ciudat, a început să plouă și la voi a început să tune, să nu vă enervați zilele astea. Nebunul, Înalta Preoteasă și 8 de spade. Voi vreți un răspuns, voi aveți niște gânduri și vreți să vă convingeți, căutați niște răspunsuri, fie vreți să vorbiți cu cineva și persoana respectivă este cumva dispărută, se transformă așa într-o mică fantomă, amuzantă în Gaspar, știți desenele, sau voi nu știți ce să faceți, pur și simplu. Sunt niște griji, niște apăsări, niște idei care sunt doar în mintea voastră. Acest blocaj este în mintea voastră sau realmente vreți să porniți la un drum, vreți să faceți ceva anume și aveți diverse impedimente. Încercați să le înțelegeți și să nu vă înfuriați pentru că este înspre binele vostru. Sunteți feriți. Aici avem pajul de bâte. În zilele următoare voi veți fi foarte grăbiți. Veți apăsa pedala de accelerație sau atenție să nu apăsați pedala de accelerație pentru că amenzi și limită legală, să aveți grijă la aceste lucruri. Pe de altă parte, voi sunteți mai hotărâți și veți claritate imediat într-o anume direcție, pentru o anume stare sau gând pe care îl aveți voi acolo. Uite, lucrurile se aranjează până la urmă. Voi veți obține ce vă doriți. Ideea este cum o faceți. Înaltul Preot trebuie să fie matur. Voi vreți un răspuns oficial. Voi vreți să auziți din gura cuiva ceva. Și veți auzi. Ideea este că accelerați foarte tare și s-ar putea ca omul respectiv, el să aibă acest blocaj, el să aibă provocări în viața sa de zi cu zi, să fie ocupat la serviciu sau să aibă cu copiii provocări sau voi să aveți. Este o chestie legată aici de copii la voi, dar oficial totul este bine. Veți traversa perioada aceasta și vă va ajuta să înțelegeți mai mult ceea ce se petrece în sufletul vostru. Uranus. Se încheie o situație, s-ar putea pentru unii să se încheie neașteptat sau să primiți un răspuns la care nu vă așteptați, dar este un răspuns bun. Pentru alții dintre voi, poate aveți așteptările acestea de la o autoritate însemnând șeful sau, știu eu, administratorul de la bloc sau preotul satului, chestii de genul acesta. Și să nu fie neapărat ceea ce vă doriți voi, dar ideea este că vă aduce bucurie pe termen lung această realizare. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o cerere din asta foarte oficială, să vă mutați împreună și cartea, cunoașterea. Pentru voi este ambiguitatea în următoarea perioadă, cea care vă poate da puțin de furcă și va fi foarte interesant cum veți reuși să vă calmați pentru că veți avea un sfârșit de săptămână interesant și benefic vouă. Vă veți simți bine și veți avea de învățat din acest sfârșit de săptămână, dar și din perioada următoare. Vă veți convinge din ce în ce mai mult dacă sunteți în locul potrivit sau nu. Pentru alții dintre voi este o idee și vă temeți să o puneți în practică, pentru că nu știți cum vor reacționa ceilalți sau dacă prinde la public. Nu rămâne decât să faceți și să vedeți ulterior, pentru că va rămâne la nivel de secret sau veți rămâne cu îndoiala dacă nu treceți și la acțiune. Avem și judecata, care înseamnă să ne împăcăm, să discutăm, să ajungem în armonie sau să ajungem la o concluzie, dar care este a amândorura, nu a fiecăruia dintre noi separat. Iar alții dintre voi, dacă aveți un dubiu, veți afla cine este autorul. Sau dacă cineva v-a făcut ceva și bănuiți pe cineva, veți afla cine este autorul. Făptașul. Găsim făptașul, găsim fantoma. Pentru Vărsător, Steaua. Voi nu vreți să porniți sau nu vreți să dați cuiva o a doua șansă sau nu vreți să încercați ceva. 6 de bâte și Diavolul.
nu mai vreți să ascultați pe cineva, să ascultați de ceva sau pur și simplu opuneți o rezistență în fața unei autorități sau în fața unui model tradițional, unui lucru care așa se face, pentru că așa se face la nivel social. Aveți o promovare aici, aveți o reușită cu o autoritate, chiar dacă vă displace să mergeți până acolo sau să faceți drumul. La nivel de relație, pare că veți fi ascultați, pare că decideți voi, pare că este în funcție de voi ceva anume, poate fi un drum pe care le rezolvați, poate fi ceva legat de prestigiul vostru, de numele vostru, să auziți că ați fost lăudați în unele cercuri. 4 de spade, nu vreți, voi vă simțiți obosiți. Voi vă simțiți obosiți și vreți să vă eliberați, să nu mai aveți responsabilitate sau să nu mai fie pe umărul vostru toate lucrurile. Uite, 6 de monede, să împărțiți. Poate fi o chestiune de la locul de muncă unde simțiți că faceți mai mult decât ar trebui să faceți sau pur și simplu a venit vremea și timpul să vă echilibrați viața profesională și cea personală, să aduceți un echilibru aici, pentru că atunci când sunteți acasă sunteți foarte ocupați pentru a vă mai ocupa de ceea ce trebuie în casa voastră, la voi în casă. Pentru alții dintre voi este o perioadă, aveți nevoie de un tratament de release, să vă eliberați de energie toxică. Cavalerul de spade, de gânduri toxice, pentru că în acest moment aveți tendința de a spune tot ceea ce vă trece prin gând și nu, asta nu este un lucru rău, doar că aveți aici influența diavolului, care poate fi un capricorn, puteți avea legătură cu un capricorn, puteți avea legătură cu un vărsător, puteți avea legătură cu un leu sau este vorba despre ce vreau eu și ce vrei tu și în acest moment nu ar trebui să vă mai uitați la cine este vinovat, înaltul preot, ci la lucrurile care chiar contează. Pentru alții dintre voi sunt niște drumuri pe care le faceți, au legătură cu o autoritate sau vreți să luați o decizie care are legătură cu profesia voastră. Sunt și niște cursuri aici pe care le puteți urma, sunt și niște bani care vă sunt datorați și pe care îi primiți înapoi. Uite, trebuie să învățați ceva. Să învățați chestia asta despre echilibru sau sunteți voi o autoritate și vă certați cu cineva, dar omul respectiv nu înțelege pentru că este la un nivel inferior al conștiinței față de al vostru. Să treceți peste. Pentru voi, următoarea perioadă este despre cum învăț să trec peste, să mă eliberez de chestiile astea toxice sau de programele vechi pe care le am în gândul meu, pentru că nu am cu cine. Asta spun cărțile aici. Nu am cu cine, oricât de mult aș vrea eu, nu am cu cine și este în regulă pentru că, uite, mi-e dat, este în drumul meu, este benefic pentru mine să fac această schimbare. Altfel, rămân prins în energia aceasta veche și în acest moment prezent pot intra într-o nouă eră, într-o nouă etapă a vieții mele, de unde să găsesc o nouă destinație. Poate fi și o excursie aici, o tabără, un seminar la care să mergeți, care vă ajută foarte mult. Un seminar de vindecare, știu eu. O excursie cu scop terapeutic. Gaia, element de pământ fix. Să aveți grijă. Sau pot fi chestiuni legate de casă, unde aveți nevoie să faceți niște modificări, pentru că există nevoia de a face reparații și veți găsi bani să faceți aceste lucruri, veți primi ajutor, sau poate fi vorba despre faptul că sunteți în opoziție cu ceea ce vă doriți voi și pentru a vă alinia trebuie să vă calmați. Sau cineva aici se calmează în sfârșit și puteți sta de vorbă. Și pietrele din drum, steaua din nou, numărul 17, pas cu pas. Veți găsi o modalitate în următoarea perioadă să vă eliberați și să treceți peste o situație. Să treceți peste, exact așa spune energia. A venit timpul să treci peste. Cum facem asta? Încet, încet, fără a mai găsi vinovați, fără a mai pune presiune pe noi, fără a ne mai gândi la ce trebuie sau cum ar trebui să fie. Și cavalerul de spade este curiozitate. Cineva aici este curios să vadă ce faceți pentru că nu știe nimic despre voi.
dar voi puteți spune acestui om fix cât vreți voi să știe despre voi. Și pentru pești, șapte de bâte, faetonul și moartea. Este nevoie să depuneți un efort pentru a avea parte de o reușită. Voi sunteți în punctul în care s-a ascuns aici o carte. Uite, sunteți într-un blocaj, dar puteți ieși de acolo. Este succesul în mâna voastră. Trebuie să luați o hotărâre și să vă ridicați în picioare, adică să acționați, să începeți ceva. Și aveți parte de progres aici, nu veți rămâne în acest blocaj. Dar acțiunea aceasta trebuie inițiată de voi. Este o recuperare pentru unii dintre voi. Poate fi o reparație pe care o faceți. La locul de muncă, atenție să nu aveți întârzieri la zboruri din cauza unor probleme tehnice. Înaltul preot a ieșit cam pe la toată lumea. Este vorba despre tradiție. Să aveți grijă că dacă doriți să rezolvați ceva, aveți o șansă, doar că aveți tendința de a repeta ceva din trecutul vostru. Aveți posibilitatea să întâlniți pe cineva, dar trebuie să fiți mai fermi, mai hotărâți. 5 de bâte. Atenție la gelozie, sau poate aveți de face cu oameni geloși și aveți parte de complicații din acestea zilnice, sau puteți aplana un conflict cu foarte multă înțelepciune, cu familia extinsă, cu colegii de la serviciu. Uite, un conflict se aplanează aici, dar nu fugiți de el. Voi aveți tendința de a fugi dintr-o situație, deși mai vreți o șansă, însă aici atenție că voi veți fi cel care trebuie să spuneți ceva anume. Voi deschideți subiectul, voi deschideți această oportunitate. 10 de spade. Aproape că s-a încheiat o perioadă de așteptare, aproape că s-a încheiat ceva ce înainte nu vă era accesibil. Și regina de cupe. În curând vă veți bucura, în curând sufletul vi se umple de bucurie. Atenție că aici s-ar putea să aveți de-a face cu cineva care manipulează o situație și în sfârșit descoperiți asta. Poate fi manipulare foarte multă cu 5 de bâte și cu regina de cupe aici și veți spune stop sau descoperiți voi, în sfârșit vă convingeți că cineva manipulează o situație și veți spune ok, bine, gata, stop. Uite, sensul vieții. Da, aveți o șansă să ieșiți și din această relație, dar să vă găsiți și alta, unii dintre voi. Aveți o șansă să vă și împăcați, deși aici a fost greu. Teacher, aveți de învățat din asta. Sau poate sunteți profesori și aveți vreo provocare. Poate fi o chestiune legată de bullying aici sau cineva vă cere ajutorul. Profesori, pedagogi, sau poate aveți nevoie de un sfat de la cineva și veți obține acel sfat. Pe de altă parte, atenție, dacă cereți vreun sfat, cui cereți acel sfat? Pentru că s-ar putea să fie cineva invidios și să nu vă spună neapărat ceva ce vă avantajează. Uite, vedeți masca. Pe de altă parte, a venit timpul să acceptați voi o situație. Pur și simplu, acceptați o situație. Taurul. Este mult mai simplu să acceptați o situație sau este mult mai simplu să lăsați de la voi și să suferiți când ar trebui să spuneți lucrurilor pe nume. Aveți o ocazie să schimbați lucrurile acestea acum. Pot fi chestiuni legate de bani. Puteți ține o dietă dacă vreți. Ancora și Milky Way. Uite, puteți să vă împăcați cu cineva, dar pe de altă parte este și momentul să vă dați seama până unde. Despre asta este vorba la voi. Până unde pot merge sau cât de mult pot face, cât mai durează, fix cât doriți voi. Puteți încheia această situație acum, orice situație ați traversa voi, se termină ceva, cât mai durează deloc, dacă voi hotărâți asta. Pentru voi este nevoie de determinare și voință. În următoarele zile vă va fi testată sau va fi nevoie să dați dovadă de voință și determinare pentru a duce la bun sfârșit tot ceea ce vă propuneți și puteți cere ajutorul pentru că toate evenimentele vor fi cumva maestri voștri, adică
veți învăța din tot ceea ce se va petrece în următoarea perioadă. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bucuroși și iubiți, să aveți o săptămână minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!